Bine ați venit la un nou episod din Mă numesc Zuleiha. După cum știm din episodul trecut, Zuleiha îi cere lui Hakan Gumușoglu să-i transfere toate acțiunile Benevol în contul ei, afirmând că își va primi toți banii investiți în Yaman Holding înapoi. În urma unor schimburi de vorbe între cei doi, Zuleiha își pierde răbdarea și, având arma îndreptată spre Hakan Gumușoglu, este hotărâtă să-l împuște pe acesta. Pe când să apese pe trăgaci, Fikret, care bănuia mai dinainte că Zuleiha este capabilă să facă acest lucru, intră în locul în care Hakan era amenințat cu arma. În acel moment el o strigă pe Zuleiha, iar ea, uitându-se în spate, descarcă arma și îl nimerește pe Hakan Gumușoglu, ștergând cu glonțul tâmpla acestuia. Betul evadează din enclava bătrânului Ciolac, fiind așteptată de Abdulkadir pentru o nouă întâlnire. Însă este urmărită de un supus de a lui Hasmet Ciolac. Aceasta, văzând că este urmărită, intră într-un magazin de stofe, făcându-se că se uită pe rafturi, iar apoi reușește să iasă pe o ușă găsită în spatele magazinului. Abdulkadir o așteaptă la locul de întâlnire, dar ea nu mai poate merge acolo și se duce la atelierul acestuia ca să-l aștepte. Când vine acesta, îi explică situația și mai spune că nu se va despărți încă de Ciolac Aga, deoarece acesta are multă avere, iar nemai având niciun urmaș, toți banii vor merge în trezoreria guvernului. Apoi aceasta se întoarce la Hasmet Ciolac și se arată foarte supărată, reproșându-i plângând că a pus oamenii lui să o urmărească. Abdulkadir este pe terasa restaurantului lui Ciolac, urmărind toată discuția și abținându-se cu greu să nu reacționeze. Fikret are o întâlnire secretă cu Hakan Gumușoglu. Fikret îi spune că de acum sunt chit, el le-a salvat viața în Liban, iar el i-a salvat-o pe a lui Hakan, oprind-o pe Zuleiha să-l împuște. De acum nu o să mai fie nimic între noi, vom fi ca doi străini, îi spune Fikret. Îi cere să vândă acțiunile Zuleihei și să plece din Ciucurova. Hakan Gumușoglu îi spune că nu va putea renunța la Zuleiha. Hakan ia cina împreună cu Abdulkadir, căruia îi mărturisește clipele de coșmar prin care a trecut cu Zuleiha. Abdulkadir îi spune lui Hakan că de acum încolo va fi necesar să o convingă pe Zuleiha, că nu el este cel ce a creat acea ambuscadă de la Conac, ci de fapt este vorba de fratele lui, Erkan. Hakan îi spune lui Abdulkadir că atâta vreme cât ei doi sunt priviți ca ucigași ai lui Rahmet Fekeli, Zuleiha nu-l va accepta. Prin aceasta, Abdulkadir trebuie să înțeleagă că, la un moment dat, va trebui să dispară din viața lui Gumușoglu, pentru că el este adevăratul criminal al lui Fekeli, iar moartea acestuia nu a fost planificată de către Hakan, fiind acțiunea totală a lui Abdulkadir. Mai este ceva ce Abdulkadir nu vrea să recunoască nici în ruptul capului, faptul că este îndrăgostit de se topește după Betul. Vap dă din nou târcoale în preajma Conacului, neștiind că Fikret Fekeli se află acolo. În zadar încearcă el să părăsească zona în grabă, pentru că este observat de Fikret. Acesta nu-l urmărește, dar se duce și îi spune acest lucru lui Hakan Gumușoglu, povestindu-i toată situația lui Vap și arătându-i toate lucrurile furate de la Zuleiha, inclusiv șuvița de păr, pe care i-a tăiat-o Zuleihei în timp ce ea dormea la Conac. Camera de la cabana a lui Vap este plină de poze cu Zuleiha. Este seară și el admiră pozele, adăugându-și la colecție și un poster cu ea. În timpul acesta dă buzna peste el Hakan Gumușoglu, care pune mâna pe un par și îi aplică o bătaie zdravănă lui Vap de-i rupe oasele. La Conac ajunge o comisie trimisă de biroul de recuperare a creanțelor, hotărâtă să pună sechestru pe Conac și pe toate bunurile Zuleihei, pentru o datorie de $9.277.000, taxe datorate fiscului. Zuleiha nu știe că Betul nu a plătit impozitele intenționat, iar căsuța poștală a dat-o la o altă adresă, pentru ca toate somațiile pentru neplată să nu le poată primi Zuleiha la timp. Totuși, delegația acceptă un termen de 24 de ore, în care Zuleiha să plătească suma de $10 milioane. Shermin încearcă să dea vestea presei pentru a strica reputația Zuleihei. Nu reușește aici, așa că merge pe la frizerie și dă de veste acolo despre lucrurile întâmplate.
Shermin, aflându-se în oraș, la un ceai împreună cu Fusun, continuă să discute același subiect, iar în acest timp Hakan Gumușoglu, atent cu tot ce se întâmplă cu cei care îi sunt dușmani Zuleihei, află cele întâmplate și se duce să-i ducă Zuleihei cele 10 milioane de care are nevoie pentru a salva conacul de la sechestru. Zuleiha nu acceptă ajutorul, ba chiar mai mult decât atât vorbește foarte aspru cu Hakan, spunându-i să părăsească locul. În acest timp, Fikret se află la restaurant împreună cu Setin. Apare și bătrânul frizer al Ciucurovei, care îl compătimește pe Fikret pentru cele întâmplate la conac. Dar acesta nu aflase încă nimic. Așa că pleacă numai decât să facă rost de 10 milioane de dolari. La fabrica de bumbac este așteptat Fikret de către Mușat Hekimoglu venit din America, spunând că este fratele regretatei doctorițe Mușgan. El știe că Fikret are un proces în desfășurare cu privire la tutelă pentru micuțul Keremali. Acest Mușat Hekimoglu este însoțit de 2 avocați angajați de el pentru a-l reprezenta juridic în procesul acesta al tutelei. Cel venit din America îi spune lui Fikret că va renunța la tutelă pentru suma de 10 milioane de dolari. Fikret nu face niciun târg cu ei. El merge în grabă la conac să se asigure că micuțul Keremali este în regulă. Betul joacă un teatru de clasă, începe să se plângă înaintea lui Ciolac Aga, că este vorbită de toată lumea din Ciucurova, că ea fiind tânără și frumoasă, a ajuns să fie amanta lui Hasmet Ciolac. Acesta îi promite că o să-i distrugă pe toți aceia care se află în spatele acestei bârfe, dar ea spune că nu mai suportă. Își face bagajele să plece, crezând că va fi oprită de bătrânul Ciolac, care îi va cere să se căsătorească cu el, dar nu se întâmplă acest lucru. Ajunsă la mama ei, este încurajată să aștepte, deoarece Ciolac va veni chiar în seara aceea, iar dacă o iubește cu adevărat o va cere în căsătorie, sigur, doar ca să-i rămână moștenirea ei. Într-adevăr, nu durează mult și Ciolac Aga își face apariția la conacul mic. Betul spune că nu se va mai întoarce la el, deoarece s-a săturat de bârfele oamenilor. În loc să o ceară în căsătorie, așa cum se așteptau cele două, acesta îi propune lui Betul să se întâlnească cu el în ascuns în alte părți, unde să nu mai fie văzută de locuitorii Ciucurovei. Zuleiha renunță la banii aduși de Fikret pentru a fi plătită datoria către Ministerul Finanțelor, fiindcă este mai important să plătească cele 10 milioane ca să nu-l piardă pe Keremali. În timp ce presupusul frate al lui Mușgan se află la conac în prezența lui Fikret și a Zuleihei, precum și a avocatului acesteia, unul dintre cei 2 presupuși avocați veniți cu Mușat Hekimoglu cere să meargă la toaletă. Se întocmesc actele, iar 2 dintre ei pleacă. Nimeni nu-și dă seama că unul dintre cei 2 avocați veniți nu a plecat împreună cu ceilalți. În momentul în care Fikret își dă seama, știe deja că micuțul Keremali a fost răpit. Răpitorii își fac plan să mai ceară încă 10 milioane de dolari pentru a le înapoia copilul și apoi să plece în America. Din nou Hakan Gumușoglu este la post, dejucând tot acest plan al acestor ticăloși, care sunt prinși de către polițiștii care au fost anunțați de Hakan și cu implicarea procurorului Ciucurovei. Mulțumim pentru vizionare! Pe curând! Abonează-te, dă like, lasă-ne un comentariu!